Iată un nou episod, prieteni, tot în zăpadă. Afară sunt undeva la minus 12, minus 13 grade în clipa de față. Am ieșit cu Maxone să găsim niște urme. Mi-a și atras atenția foarte repede asupra acestora pe care vi le arăt acum. Adică astea, da, aici. Da? Se vede foarte bine. Sunt urme de oare, cine ghicește, n-are rost să stăm la așteptare. Este vorba de mistrețul nostru drag, despre care tot vă vorbeam de atâtea ori. Nu neapărat pentru asta am vrut să ies să vă arăt încă o urmă de mistreț în zăpadă, ci am ieșit și pentru faptul că am vrut să vă arăt ceea ce vă spuneam la un moment dat într-un alt material referitor la echipamente. Cum spuneam, sunt minus grade bine. Eu tot o șepcuță simplă, o, să spun așa, geacă de asta care este un pic încălzită în interior, dar în principiu ține bine la vânt și cât de cât la ploaie, respectiv spre refugii, în general, este foarte bine să avem mare grijă la ceea ce ne dorim și ceea ce ne pregătim. Pentru că un refugiu este bine să fie într-o zonă în care nu prea ajunge nimeni, o zonă în care noi ne simțim în siguranță și cunoaștem foarte bine împrejurimile. Este primul pas, practic, spre siguranță, să știi exact la ce să te aștepți, la ce să te uiți în zonă, ce să urmărești în zonă, ce să afli în zonă, pentru că nu este absolut de joacă faptul că cineva poate să te detecteze în refugiul tău. Pe de altă parte, este bine ca focul pe cât posibil să-l maschezi, adică să folosești lemn cât mai uscat, să folosești acel tip de foc care mai este cunoscut și sub numele de, mă rog, din America provine denumirea, dar se știe și în Europa, Northwestern, adică acel tip de foc cu ardere de sus în jos, nu de jos în sus, pentru că având flacăra sus, arde ce este deasupra și coboară încet, încet focul, arzând restul lemnelor, materialelor folosite pentru foc. Și prin această ardere aproape completă este fumul foarte, foarte redus. Deci posibilitatea de a fi detectat este minimă, este redusă aproape la zero. Cealaltă variantă este să faci acel foc în pământ, cum se spune, cum făceau și indienii la un moment dat, dar nu numai. Așa se folosea și în timpul războaielor la iugoslavi și așa mai departe. Anume, se face o gaură în pământ cu o mică evacuare de fum la un moment dat, tot în pământ, se arde totul acolo și dacă pui un vas la fierbere acolo pe gaura respectivă, aproape că nu mai ai niciun fel de foc, niciun fel de fum, pardon, dar tu te poți încălzi. O variantă foarte ușoară și foarte bună este una care chiar cu ocazia vizitei la noi Marius Tănăsie a demonstrat-o celor care erau seara la un vin și o pălincă la masă, și anume doza de bere care devine un mic cuptor. O să-l invit pe Marius să vă facă prezentarea, că a făcut-o foarte haios și foarte, foarte fain la fața locului. Dacă nu o face el, o voi face eu la un moment dat. Așa, poate o și cunoașteți mulți dintre membrii grupului. Sunt tot felul de variante, sunt tot felul de lucruri pe care le puteți folosi. Imaginația, creierul uman, este cel care te ajută să supraviețuiești. Poți să fii, așa cum sunt de exemplu acum, fără nimic special la mine, da? Întâmplător am și pioletul, pentru că, na, asta e situația, dar
având doar acel minim kit pe care vi l-am mai arătat și cu alte ocazii în buzunar, cu un briciag, deja poți să supraviețuiești, pentru că, iată, natura îți dă absolut tot ce ai nevoie pentru a supraviețui. Poți să-ți faci refugiu, poți să-ți faci unelte, poți să-ți faci absolut orice dacă dorești asta și dacă ai imaginație și voință. Sănătate să ai ca să poți să faci față cerințelor fizice și în rest orice este ușor de făcut. Apropo de discuția referitoare la diferențele unor zone, să zicem, pe timp de problemă, pe timp de refugiu și așa mai departe, pentru că, evident, indiferent despre ce vorbim, timpul de supraviețuire poate varia, dar în general este vorba de o săptămână, câteva săptămâni, să zicem așa, maxim o lună, care este timpul de supraviețuire. Tot ce este peste o lună deja este adaptare, este deja o variantă de nouă viață, adică te pui să îți pregătești viața de după, viața de apoi, cum se spune, ca să poți să trăiești cât de cât mai binișor și ai timp să-ți procuri hrana și să pregătești tot ce ai nevoie pentru mai târziu. Cam asta este în principiu. Mai târziu revin cu locul de adăpost pe care l-am folosit la un moment dat pentru exemplificare, un loc de adăpost făcut de niște prieteni pentru a arăta copiilor lor ce se poate face într-o zonă de acest gen. Eu mai am aici de trecut niște obstacole, niște căzături. Așa. Mă plimb deja de o bună bucată de vreme prin zăpadă și încă am picioarele complet uscate în acele ghete foarte ieftine, deci nu este neapărat nevoie să port, deși am bocanci de firmă, bocanci renumiți și așa mai departe, nu este cazul să-i folosesc neapărat când pentru același scop am alte posibilități mult mai convenabile ca și preț. Asta vorbesc aici pentru oamenii care poate nu-și permit să-și cumpere nu știu ce echipamente scumpe sau gadgeturi. Așa, Max, udă-te. Ia uitați, Max știe drumul deja către acel mic refugiu, din păcate, după cum văd, s-a dus naibii, pentru că de vreo 6 ani, 7 ani de când el a fost ridicat, nu a mai umblat nimeni pe aici și nu a încercat să-l refacă. Să urc un pic, să vă arăt de deasupra. Da? Deci această grotă pe care o vedeți aici, da? Cu bucățile astea de lemn care sunt căzute, da? Vorbim de astea, care făceau acoperișul, era un mic refugiu pentru două persoane pe timp și de iarnă și de vară. Se vede foarte bine acolo piatra adusă din râu și adunată, construită ca atare, liantul fiind pământ și niște sticle pe care le-am găsit integrate în perete, oferă și cât de cât un pic de am obosit, puțină lumină. Așa, în zona aici deja au fost plantate câțiva pomi, tocmai pentru a asigura și aici câteva fructe în caz de nevoie. Nu vă spun unde se află această locație, pentru că asta nu vă privește și este bine să o faceți și voi la fel. Atunci când vă pregătiți niște locații, să nu știe nimeni de ele în afară de grupul propriu-zis de bază, membrii de încredere pe care vă puteți baza în orice situație, respectiv ei să se poată baza pe voi în orice situație. Tocmai din acest motiv, chiar vă rog, cei care ați început deja să postați una alta, nu ne spuneți, nici măcar nouă, unde se află sau în ce zonă se află refugiile voastre,
Am văzut la un moment dat postat de cineva cu denumire exactă a localității. Nu este ok, tocmai pentru că nu se știe care din membrii grupului pot deveni la un moment dat chiar prădătorii unora care au resurse și despre care ei cred că se află în zona lor de acțiune, pentru că acest lucru este valabil pentru toată lumea. Adică ceea ce noi încercăm să facem pe acest grup și să vă învățăm pe fiecare este valabil și invers, în sensul că nu știm acum în grup cine se află cu intenții bune, cine se află cu intenții de spionaj. Nu este vorba de paranoia, este o realitate, este un lucru absolut normal să te gândești și la chestia asta. Deci vă rog foarte, foarte mult, nu ne spuneți. Nici dacă aveți încredere în careva dintre noi, nu ne spuneți unde se află refugiile voastre, unde este zona de siguranță și așa mai departe. Pe cât posibil, chiar și în postările private, dacă vă plimbați în zona respectivă, încercați să nu spuneți unde vă aflați, chiar și în postări de familie și așa mai departe, pentru că aceste lucruri vă pot ajuta pe viitor, în sensul că puteți să dispăreți de pe hartă și... Sincer, nu este chiar ușor în România să recunoști o anumită zonă doar de niște imagini pozate într-o pădure, dacă nu ai o clădire care să aibă o amprentă cunoscută sau ceva care să poată fi recunoscut, un reper și anume. Ceea ce vă spun eu și în zona în care am făcut episoadele și filmările, nu sunt zona de refugiu. Repet, sunt în imediata apropiere a pensiunii noastre, loc public pe care îl știe toată lumea, deci n-am de ce să mă ascund aici, dar informațiile pe care vi le spun sunt destul de utile și pot fi folosite pentru a învăța foarte multe lucruri în supraviețuirea în pădure sau chiar în pregătirea fazei de trecere, de adaptare. Bun, am să vă arăt așa ca fapt divers o chestie faină. Este un pod pe care tot îl reparăm cu localnicii aici lângă râulețul nostru, da? Un pod frumos care este pe niște cabluri de metal și este podit cu lemn, tot din zonă în pădure se găsește lejer. Așa, lucruri care le poți face relativ ușor. Sau poți să tai un trunc de copac pe care să-l tai în așa fel încât să cadă peste râu și deja ai un pod, apropo de câteva idei pentru posibilitatea de a trece pe undeva. Asta presupune să ai la tine cu ce să tai pomul respectiv, un topor sau o drujbă, un ceva. Dacă ești cu mașină de teren, oricum nu se pune problema, poți avea orice la tine, pentru că acolo îți pregătești un kit mai serios, să spun așa, de termen lung și greu. Între timp am reușit să ajung și la baza noastră. Iată parcarea, ca să vă fac o mică panoramare a locului, să știți de unde vă vorbesc de fiecare dată. Da, o parte din pensiune, căsuțele de lemn se văd în spate acolo pe linie, iar în pădurea asta mă plimb în general, care se vede pe munții ăștia din zonă, pentru a vă arăta și exemplifica diferitele urme sau chestii pe care vreau să vi le fac cunoscute. Așa că mai vorbim. Bun, cam atât pentru astăzi în școala de supraviețuire. Al vostru ghid, Arpa Toso, vă spune la revedere, pe curând!